Radio Impulse proudly presents Mămăligă de prune! Mămăligă de prune! the most friendly DJs. Mămăliga brândali, dari-dari-la-la, o veni criza copii, dari-ra-ra. Ați mânca o fripturică, dari-dari-ra-ra, bani-am doar de o mămăligă, dari-ra-ra. Hai, criza mea, spune-i mămăliga. Hai, criza mea, spune-i mămăliga. Feel the hit. Mămăligă de prune! Asta-i uzina de dume! E mămăligă la teatru, dari-dari-ra-ra, o mână sau dai de dracu, dari-ra-ra. Nu nici stana, nici brânza, dari-dari-ra-ra, o mână cu lingura, dari-ra-ra. Hai, criza mea, măi, spune mămăliga. Hai, criza mea, măi, spune mămăliga. Mămăligă și cu prune, ascult uzina de dume. Radio Impulse. Ei, mămăliga te salvează, dari-dari-ra-ra, în criza te înfometează, dari-ra-ra. Nu-i nimic mai sănătos, dari-dari-ra-ra, ca mălaiul fierbârtos, dari-ra-ra. Hai, criza mea, măi, spune-i mămăliga. Hai, criza mea, măi,